Fiule, ia măcar un borcan de castraveți. L-am făcut special pentru tine, m-am străduit, spunea Ecaterina Andrivna, aruncându-se în urma lui Kiril, care pleca spre oraș. Mamă, știi că nu-i iubesc. Nu-mi trebuie, se ferea fiul adult, de 35 de ani, așezându-se în mașină. Cu ce pot să te ajut, băiete? Știi că nu am nimic altceva. Nu am ce să te ospătez, se justifica mama. Nu trebuie să-mi dai nimic, a răspuns Kiril, deja pornind motorul. Când vei veni la mine data viitoare? A întrebat Ecaterina Andrivna cu speranță în voce. Nu știu, mamă. Vom trăi și vom vedea. Am multe de făcut, știi tu, se ferea bărbatul. Măcar vino pe la mine pentru o oră, bei un ceai cu mine și apoi te întorci să-ți faci treburile, implora femeia. Bine, totul. Trebuie să plec. Pa! S-a despărțit Kiril și s-a întors în oraș. Mama a stat mult timp pe drum și a privit în urma fiului care pleca. Îl iubea din toată inima și înțelegea că nu poate ajuta cu nimic. Era o femeie în vârstă, deja pensionată, cu sănătatea nu tocmai bună. Pensia era mică, niciodată nu avea bani în plus. Abia îi ajungea pentru o viață modestă. O grădină mică o salva, unde cultiva cartofi, varză, castraveți și roșii. Vara făcea conserve, se străduia pentru singurul ei fiu. Întotdeauna îi oferea murături, dar el refuza. Ei, bine, doar să vină, se gândea femeia. Totul era diferit când tatăl era în viață, Victor Petrovici. El lucra ca polițist, era un bărbat autoritar și influent. Mai înainte a trăit în Extremul Orient, acolo avea o altă familie și chiar un fiu, Ivan, dar ceva nu a mers bine. Ce anume, bărbatul nu a spus niciodată. Și Victor Petrovici a părăsit familia, iar în curând s-a mutat în Rusia Centrală, în mica patrie a tatălui său. Era încă vreme sovietică, s-a angajat la secția de poliție din sat prin cunoștințe și a început să se stabilească în casa părinților. Prima căsătorie s-a dovedit a fi un eșec, așa că nu s-a grăbit să se căsătorească din nou, deși, de fapt, era un mire vizibil, înalt, lat în umeri, impunător, nu bea, nu fuma, lucra din greu și avea un post bun cu un salariu bun. Multe femei locale s-au pus pe el și au încercat să câștige afecțiunea acestui burlac atrăgător, dar nu au reușit să-i cucerească inima. Victor Petrovici a rămas neclintit, nu voia să se ardă din nou. În plus, o durere suplimentară îi aducea și faptul că relațiile cu fiul său din prima căsătorie s-au deteriorat complet. Bărbatul trimitea regulat cadouri și scrisori pe Extremul Orient pentru Ivan, dar în cele din urmă le primea înapoi. Băiatul nu răspundea la apeluri. El purta o supărare pe tată pentru că acesta a părăsit familia și nu putea să-l ierte. În cele din urmă, Victor Petrovici a scris pentru el o scrisoare finală, în care a cerut iertare pentru tot, a spus că este întotdeauna gata să vină în ajutor și să facă tot ce este posibil pentru fiul său și a lăsat adresa și telefonul său. Rămânea doar să accepte situația și să se împace cu ea și să creadă că, atunci când Ivan va crește, va înțelege totul și îl va ierta pe tată. Între timp, bărbatul a început să simtă o melancolie. Îi lipsea simțitor afecțiunea și grija feminină. Victor Petrovici a decis că a trecut deja suficient timp, poate încerca să-și încerce norocul pentru a doua oară și să se căsătorească, dar cu cine? Toate acele femei care se lipeau de el nu l-atrăgeau deloc. Nu-i plăcea insistența, așa că trebuia să caute singur. După cum se știe, gândurile sunt materiale, și după câteva luni, în timpul unei examinări medicale la policlinica locală, s-a întâlnit cu o asistentă drăguță, Ecaterina Andrivna. Era puțin vorbăreață, zâmbitoare și puțin timidă. Avea deja 30 de ani, dar nu fusese niciodată căsătorită, nu avea copii. Să fiu sincer, Ecaterina Andrivna deja își pusese cruce pe viața ei personală și nu spera să întâlnească un bărbat demn. Aceasta o întrista puțin, dar în general gândul că bătrânețea va trece în singurătate liniștită nu o apăsa. În cele din urmă, soarta a unit-o cu Victor Petrovici. Acesta s-a îndrăgostit de această femeie. I s-a părut o candidată potrivită pentru căsătorie. Femeia însă nu putea să-și imagineze că a cucerit un astfel de bărbat. Știa că după acest burlac aleargă jumătate din sat și nici măcar nu a încercat să se implice în lupta pentru inima lui. Victor Petrovici a făcut primul pas. După o procedură, a invitat-o pe Ecaterina Andrivna la o plimbare. Femeia nici nu a realizat inițial că un pacient atât de impunător se adresează tocmai ei. Dar când totul s-a așezat la locul său, s-a făcut roșie până la urechi și s-a simțit foarte jenată. E atât de neașteptat? A răspuns ea. De ce neașteptat? Se pare că de mult se observă că eu am o slăbiciune pentru dumneavoastră.
Chiar și colegii dumneavoastră deja șoptesc despre asta pe coridoare, a zâmbit Victor Petrovici. Nu am observat, a zâmbit asistenta. Nu-i nimic. Principalul este că acum ați aflat de la mine. Ce părere aveți despre plimbarea noastră? A continuat bărbatul să-și manifeste insistența. Cu plăcere voi merge cu dumneavoastră, a răspuns Ecaterina Andrivna și și-a plecat privirea. Atunci e minunat. În satul nostru nu sunt multe locuri pentru plimbare, dar în weekend invit artiști din oraș la Casa de Cultură. Haideți să mergem împreună, a precizat Victor Petrovici. Cu plăcere, a răspuns Ecaterina Andrivna. Așa s-a desfășurat prima lor ieșire în lume ca și cuplu. Și a făcut mult zgomot. Printre localnici au început să circule zvonuri că cu polițistul venit din altă parte este ceva în neregulă, de vreme ce nu se interesează de femei. Și pe el deja l-au pus cruce. Ei bine, iar pe viața fericită de familia asistentei Crucea era deja de 3 ani. Tocmai atunci a fost înregistrată ca fiind condamnată la singurătate. Dar Victor Petrovici și Ecaterina Andrivna au reușit să-i depășească pe toți și s-au căsătorit deja la 6 luni după prima întâlnire. Suntem oameni maturi. Ai 30 de ani, eu am 36. Nu avem timp să ne ținem de mâini. Trebuie să ne unim și să construim o familie, a judecat rațional bărbatul, făcându-i propunerea femeii. În curând s-a mutat în casa Ecaterinei Andrivna. Era mai mare decât cea pe care o primise de la părinți. În plus, se afla mai aproape de centrul satului. Exact un an mai târziu, cuplul a avut un fiu, pe care l-au numit Kiril. Femeia nu se mai sătura de fericirea ei maternă târzie. Tatăl era de asemenea fericit. Iubea copiii și se îngrijora foarte mult că relațiile cu primul său fiu, Ivan, nu s-au normalizat. Dar acum avea unde să-și îndrept toată dragostea și grija. Kiril creștea ca un băiat iubit, care nu avea nevoie de nimic, părinții îi îndeplineau toate capriciile. Degeaba îl răsfățăm atât. Va crește nedaptat la viață, iar un bărbat trebuie să aibă caracter, tărie. Trebuie să învețe să rezolve diferite probleme și să-și asume responsabilitatea, spunea uneori Victor Petrovici soției. Ei bine, lasă, Vitenca, îl convingea soția, care nu se mai sătura de singurul ei copil. Va avea timp să guste din plin viața. Să se bucure acum, să trăiască în fericire. Bărbatul nu răspundea nimic, promitea de fiecare dată să fie mai sever cu fiul, dar de fiecare dată nu-și ținea promisiunea. Victor Petrovici simțea vina că nu îi acordă atenția cuvenită fiului mai mare. Poate nu din vina lui, dar totuși. Și încerca să compenseze acest lucru cu cel mai mic. În copilărie, îi cumpăra toate jucăriile, îl ducea la mare, în adolescență i-a cumpărat un moped. Kiril creștea cu sentimentul că așa va fi mereu, că va avea un tată care îl va ajuta mereu și în tot, iar el va trebui doar să-și exprime dorințele. Cu mama, băiatul avea de asemenea o relație bună, dar aceasta se ocupa doar de gospodărie, ca să fie curat în casă, ca toți să fie sătui și îmbrăcați în haine curate. După școală, băiatul s-a înscris la facultatea de drept și a plecat în oraș. Tatăl avea relații și promitea să-și angajeze fiul după studii la o funcție de stat, o ofertă bună cu un venit bun. Așa că Kiril nici măcar nu se străduia să învețe bine. Știa că datorită tatălui său totul va fi bine și nu avea de ce să se îngrijoreze. Totuși, în curând băiatul a realizat cât de mult s-a înșelat. Când era în anul 4, Victor Petrovici a murit. A murit de un stop cardiac brusc, fiind încă un bărbat tânăr, nu avea încă 60 de ani. Ecaterina Andrivna nu putea să creadă în cele întâmplate. Aveau totul atât de bine, se iubeau și se respectau atât de mult. Ea a meritat, a cerut această fericire. Și nu putea să-și imagineze că se va întrerupe atât de brusc și atât de repede. Sentimente similare le avea și Kiril. Pământul i-a dispărut de sub picioare. A pierdut sprijinul său principal. Îmi pare rău pentru tine, Kiril. Fii puternic. Acum ești capul familiei. Ai grijă de mamă, i-a spus un coleg al tatălui la înmormântare. Dar băiatul nu voia să-și asume o astfel de responsabilitate. Nu știa cum să-și gestioneze viața, dar rămite viața mamei. De ce așa? Totul ar trebui să fie cu totul altfel. Tată, de ce ai făcut asta? Plângea el noaptea. Tânărul adormea cu speranța că, atunci când se va trezi, se va dovedi că a fost doar un coșmar înfricoșător și că, de fapt, tatăl este viu, sănătos și întotdeauna gata să-i vină în ajutor. Dar dimineața venea și se dovedea că Victor Petrovici nu mai era și nu se va mai întoarce. Mama a rămas în sat ca stăpână a unei case mari, care aproape imediat a simțit lipsa stăpânului și a unei mâini masculine ferme. Acoperișul a început să picure, iar terenul a început să se umple de vegetație.
Dar femeia nu se supăra pe soartă, ci accepta cu curaj ceea ce i s-a întâmplat și învăța treptat să trăiască singură și să facă față tuturor problemelor sale. Nu a avut ajutor din partea lui Kiril. El nu știa cum să-și gestioneze viața. A picat sesiunea de vară și s-a aflat în pragul exmatriculării. Dar apoi s-a strâns și a terminat studiile. Totuși, din încrederea sa anterioară în viitorul luminos nu mai rămăsese nimic. Tatăl nu mai era în viață, iar asta însemna că nu va mai avea pe nimeni care să-l angajeze într-un loc cald la funcția de stat. Mamă, nu știi pe nimeni din cercul tatălui? Nimeni din cei prin care a promis să mă angajeze? O întreba el pe Ecaterina Andrivna când venea în vizită. Nu, băiete, deloc. Știi că eu doar m-am ocupat de gospodărie. Astfel de întrebări le rezolva tatăl tău, se justifica femeia, simțindu-se vinovată că nu poate ajuta fiul. Acesta tăcea, se ridica de la masă și pleca în oraș. Cu mintea înțelegea că mama nu era deloc vinovată, dar emoțiile îl copăleșeau și îl făceau să simtă supărare pe femeie pentru că nu putea să-l ajute cu nimic. A trebuit să rescrie urgent scenariul vieții sale. Acum va trebui să obțin succesul singur, a spus el, privindu-se în oglindă în ziua examenelor de stat la universitate. Va fi greu, dar voi reuși. Și a reușit, deși nu imediat. După obținerea diplomei, a căutat mult timp un loc de muncă în domeniu. Domeniul era astfel încât multe se decideau prin relații și cunoștințe, iar băiatul rămas fără tată nu avea relații. A fost nevoit să se angajeze ca chelner. Chiriușa, dragule, dar ai studii superioare, nu trebuie să lucrezi acolo. Hai să-ți dau economiile mele, să trăiești pe ele o vreme, să cauți ceva care să corespundă diplomei tale, îl convingea Ecaterina Andrivna când a aflat că fiul ei a fost nevoit să lucreze într-un restaurant după universitate. Iscusința era mare, iar Kiril aproape că a fost de acord, dar totuși a oprit această dorință la timp. Tatăl său a reușit să însăfle măcar puțin din demnitatea masculină. Nu trebuie, mamă, voi reuși cu siguranță. E nevoie doar de timp, i-a spus el mamei și a plecat. În satul natal nu a mai venit mult timp. Nu avea timp. S-a dedicat complet muncii. Tânărul a mers mult timp la interviuri. Aproape peste tot a fost întors ca studentul de ieri fără experiență, dar în cele din urmă a fost lăsat la un stagiu neplătit într-o companie juridică. Era foarte greu, era multă muncă, toată era foarte importantă și responsabilă și nici nu plăteau. Așa că Kiril nu a renunțat la restaurant și a continuat să lucreze acolo pentru a avea cu ce trăi. Abia după 6 luni a fost angajat în echipă la cel mai mic salariu. Dar băiatul era deja fericit și de asta. Aduna experiență, iar în acest moment era cel mai important. După un an de muncă în această companie, CV-ul lui Kiril a devenit mult mai convingător și deja putea căuta un loc de muncă cu un venit mai mare. Tânărul a început să meargă la interviuri, s-a confruntat adesea cu refuzuri, dar în cele din urmă a găsit un loc unde i s-a promis că va fi plătit de 2 ori mai mult decât la locul său de muncă actual. Kiril, fără să se gândească, a fost de acord și în aceeași zi a renunțat la restaurant. Lucrurile, în sfârșit, au început să meargă bine. Tânărul a moștenit de la tatăl său inteligența și abilitățile de comunicare. Își făcea ușor relații necesare atât printre clienți, cât și printre colegi. În plus, s-a dovedit a fi un bun specialist și a câștigat o reputație profesională excelentă. Toate acestea, împreună, i-au permis să se gândească la 30 de ani să-și deschidă propria companie juridică împreună cu partenerii. Avocații au riscat și s-au implicat în această aventură. Kiril a investit toate economiile sale în aceasta. Uneori, noaptea se trezea în transpirație rece gândindu-se că ar putea pierde tot ce a câștigat în viață, într-o singură zi, dacă afacerea nu va merge bine. Dar dimineața se convingea că nu are motive de panică și că totul va merge bine. Așa a fost. Compania juridică a început să crească, numărul clienților a crescut, toți erau mulțumiți de serviciile oferite. Radioul de recomandări funcționa, compania era recomandată tot mai multor oameni. Afacerile mergeau bine, iar partenerii s-au îmbogățit în curând, astfel încât, prin muncă grea, Kiril a devenit o persoană înstărită și de succes. Totul mergea bine și în viața personală. Încă din timpul stagiului la prima companie, s-a întâlnit cu o fată care lucra acolo ca secretară. O chema Oxana. Era o fată modestă, dar foarte bună și receptivă. Nu se deosebea prin frumusețe deosebită, dar o putea numi cu siguranță foarte simpatică. De statură medie, nu foarte înaltă, cu părul castaniu des și ochi gri inteligenți și cu niște obrazi adorabili. Ea a văzut cât de greu era lui Kiril în stagiu și știa că băiatul lucrează în restaurant, așa că mereu îl susținea și îl răsfăța cu ceva gustos, mere, bomboane, plăcinte coapte de ea însăși.
Kiril observa în ea trăsături ale mamei, atât exterioare, cât și interioare. Ce să mai spunem, toți alegem cu adevărat parteneri care seamănă cu părinții noștri. Așa că băiatul nu putea rămâne indiferent, ca Sanie, și după câteva luni de muncă comună și de grijă acordată pe parcursul acestei perioade, i-a propus fetei să se întâlnească. Aceasta a fost de acord. La acea vreme, Kiril nu avea încă locuința sa. Trăia modest, iar Oxana avea un apartament mic cu o cameră la marginea orașului. Și l-a invitat pe tânăr să locuiască la ea. Ea nu l-a reproșat niciodată că nu o duce în restaurante scumpe, nu-i face cadouri luxoase și nu o cheamă în vacanțe. Nimic din toate acestea nu era, de fapt, necesar. Doar să fie bine alături de omul iubit, și făcea tot ce putea pentru ca viața lor comună să fie organizată corespunzător și nimeni să nu aibă nevoie de nimic. Oxana, îți promit că voi deveni bogat și vom trăi bine. Văd foarte bine tot ce faci pentru mine și apreciez asta, crede-mă. Dar deocamdată trebuie să așteptăm, îi spunea el Oxanei. Nu te îngrijora. Te cred și cred în tine. Totul va merge bine. Sunt gata să aștept, răspundea fata cu un zâmbet. Așa cum s-a dovedit, era pregătită să aștepte și propunerea de căsătorie. Kiril și Oxana au trăit împreună deja câțiva ani, dar nu și-au oficializat relația. La început, băiatul justifica acest lucru prin lipsa banilor pentru nuntă și viața de familie în general. Apoi, când lucrurile au început să meargă bine, a început să se refere la ocuparea constantă și implicarea totală în muncă. Draga mea, ne vom căsători cu siguranță, doar să mă mai descurc puțin cu treburile, îi spunea Kiril Oxanei. La acel moment, el deja cumpărase apartamentul său, iar ei s-au mutat acolo. Oxana dădea din cap și zâmbea, dar speranțele din ochii ei erau deja vizibil mai puține. Nu-mi place deloc Kiril tău, îi spunea cea mai bună prietenă, Sonia, e cam șmecher. Sunteți împreună de atâta timp, ați trecut prin atâtea, dar el tot nu se căsătorește. Ce așteaptă? Să te ia cineva? Îți dau un sfat, pleacă, nu-ți rosi tinerețea pe acest om. Dar Oxana era neclintită. Îl iubea pe Kiril și credea în el. În plus, în anii de viață comună, s-a atașat de el din toată inima și nu voia să distrugă tot ce s-a construit atât de mult timp. În plus, a avut o relație caldă cu mama băiatului. Ea a venit de mai multe ori la Ecaterina Andrivna împreună cu el, i-a adus femeii cadouri și a ajutat-o cu gospodăria. Sănătatea pensionarei se deteriora de la an la an. Kiril își vizita mama nu foarte des, iar uneori Oxana mergea la ea singură. Îi era milă de această femeie bună și singuratică și voia să o ajute cumva. Draga mea, îmi doresc foarte mult ca tu și Chirișa să vă căsătoriți și să mă aduceți nepoți. Cred că copiii vor aduce din nou bucurie în viața mea, spunea Ecaterina Andrivna cu tristețe. Și eu vreau de mult o familie. Dar cuvântul decisiv în această chestiune îi aparținea lui Kiril. În cele din urmă, după deschiderea firmei, Kiril, după ani de conviețuire, i-a făcut iubitei sale propunerea de căsătorie. A fost cât se poate de prozaic. După cina acasă, a scos o cutie cu un inel și a întrebat fata dacă va fi soția lui. Oxana nu s-a supărat că un astfel de moment a fost lipsit de romantism. Îi făcea plăcere că, în sfârșit, își vor legaliza relația și că ea va deveni soția lui. Ascultă, nu te supăra, desigur, dar având în vedere că acum lucrurile merg bine pentru el, ar putea să-ți ofere un inel mai mare și mai frumos. Și dacă ne gândim la cât timp și efort ai investit în el, a spus Sonia, admirând inelul Oxanei. Cu atât mai mult. Ea era de acord că diamantul din inel era într-adevăr foarte mic, dar încerca să nu-i acorde prea multă importanță. În fața ei se afla o nuntă. Oxana dorea ca aceasta să fie o sărbătoare cu invitați. Nu 100, dar 30 de oameni ar fi fost binevenți. În plus, Kiril avea acum cu siguranță bani pentru asta, dar bărbatul era inflexibil. Oxana, de ce atâta fantezie? Suntem deja oameni maturi și oricum nu-mi place așa ceva, îi spunea el miresei. Fata nu avea de ales decât să accepte și să accepte faptul că nunta va fi modestă. La ceremonie au fost doar mirii și părinții lor. După oficierea căsătoriei la oficiul de stare civilă, au petrecut împreună la restaurant, iar Ecaterina Andrivna nu și-a putut stăpâni lacrimile. Ce bucurie pentru voi, dragii mei, spunea ea, sperând că nepoții nu sunt departe. Mami, nu te băga în asta, mai avem nevoie să trăim pentru noi, l-a oprit fiul pe mamă. Oxana, de fapt, împărtășea visurile soacrei. Îi dorea de mult un copil, dar nu era obișnuită să se opună lui Kiril, așa că nu-i rămânea decât să se adapteze la el. Biroul de avocatură al soțului devenea din ce în ce mai popular.
Începuseră să apară filiale în alte orașe. Kiril îmbogățea pe zi ce trece, iar în curând a cumpărat un apartament mai mare, iar el și soția s-au mutat din nou. După apartament a urmat un SUV scump. Bărbatul a cumpărat o mașină și pentru soție, dar Oxana a primit o mașină modestă. Din obișnuință, nu a acordat atenție soțului și nu l-a întrebat de ce nu i-a cumpărat ceva mai solid. Oare nu își cheltuiește Kiril averile pe o altă femeie? Poate că în oraș circulă vreo domnișoară drăguță cu mașina pe care ți-a dăruit-o soțul tău? Întreba Sonia la întâlnirile personale. Ce spui? El nu este așa, se revolta Oxana. Kiril pur și simplu nu se distinge prin generozitate, dar cu siguranță nu este un trădător. Ei bine, sper că ai dreptate, a concluzionat Sonia. Între timp, Oxana a început să aibă din ce în ce mai multe motive să se gândească dacă nu cumva prietena ei avea dreptate. Kiril a început să întârzie tot mai des la muncă și pretindea că merge în delegații. Uneori, ea prindea pe hainele lui arome de parfumuri feminine, dar se consola spunându-și că soțul lucrează într-un colectiv feminin, așa că a prins acel miros. Totuși, când a observat pe cămașa lui o urmă de ruj roșu, nu mai avea nicio îndoială. Kiril avea o amantă. Oxana nu știa ce să facă. Să-i facă un scandal, unul grandios. El nu te consideră deloc o persoană, te șterge pe picioare, iar tu i-ai dedicat practic viața, ai dat cele mai bune ani, așa că să decidă sau tu, sau amanta lui, i-a sugerat Sonia, supărată. Da, cred că ai dreptate. E timpul să-l suport mai puțin, a răspuns Oxana, aproape plângând. Seara aceleași zile a vorbit cu soțul. Totuși, nu a procedat așa cum îi recomandase prietena. Oxana nu a făcut nicio isterie, nu știa să facă asta. În schimb, femeia a început să plângă și l-a întrebat confuză pe soț ce se întâmplă. Draga mea, de ce asculți prietenele tale invidioase? Ele te întorc împotriva mea. Nu am avut și nu am nicio amantă. Știi foarte bine că lucrez într-un colectiv feminin, iar urma de pe cămașă a lăsat-o colega mea din întâmplare. A fost ziua ei de naștere. Am îmbrățișat-o pentru a o felicita. În răspuns, m-a sărutat pe obraz și a ratat puțin. Asta e tot. Așa că liniștește-te, totul este bine între noi, i-a spus Kiril. Povestea era cât se poate de neconvingătoare, dar Oxana dorea atât de mult să creadă în cuvintele soțului, încât a decis să le accepte ca fiind adevărate, iar în suflet spera că el se va sătura curând de amantă și o va părăsi. Ar trebui să mergem să o vizităm pe mama ta. De mult nu am fost la ea, i-a propus ea soțului. Bine, vom merge în weekend, a răspuns Kiril cu reticență. Oxana s-a bucurat. I se părea că interacțiunea cu rudele va fi benefică pentru familia lor. În aceeași zi, fata a sunat-o pe soacra ei și i-a spus că ea și soțul ei vor veni în curând la ea. Aceasta a început să plângă la telefon și a promis să pregătească plăcinta preferată a fiului, cu pește. Ecaterina Andrivna, este prea scump, nu trebuie. Îi spunea Oxana. Nu te încărca. Noi vom aduce produsele necesare. Fă doar o listă, iar plăcinta o vom cumpăra de la brutărie. Oxana, cât ești de bună! Ce noroc are Kiril cu tine! Mă bucur atât de mult! Și trebuie să veniți, avem multe de discutat. Continuând să plângă, a spus la telefon Ecaterina Andrivna. Păcat că el nu înțelege și nu apreciază asta, s-a gândit fata cu tristețe. Cu toate acestea, a început să se pregătească pentru călătorie. A cumpărat o halat cald pentru soacră și un set de oale, a studiat lista de produse și a făcut un plan despre unde ar fi mai bine să le cumpere. Totuși, în ultimul moment, circumstanțele s-au aranjat astfel încât Oxana nu a reușit să o viziteze pe Ecaterina Andrivna. În noaptea de weekend, a avut o durere groaznică la un dinte de minte. Va trebui să merg la dentist. Probabil că va trebui să-l scot, iar apoi să iau antibiotice, i-a spus ea soțului. Bine, acum te duc la spital, iar călătoria o vom amâna, a răspuns Kiril. Nici vorbă, a declarat Oxana. Mama ta ne așteaptă atât de mult. S-a bucurat atât de mult când a aflat că venim la ea. În plus, eu deja i-am cumpărat tot felul de cadouri și produse. Și, în general, peste o săptămână ai o delegație cu prelungire de weekend. Când vom putea ajunge la Ecaterina Andrivna, așa că eu voi merge la dentist, iar tu la mama. Transmite-i scuzele mele și salutări călduroase. Nu-mi place această idee, s-a făcut Kiril supărat. Comportă-te ca un adult, a spus Oxana, brusc, ferm și cu încredere. Este vorba despre mama ta, nu despre o persoană străină. Bine, bine, voi merge, a răspuns Kiril nemulțumit. Asta e, a spus Oxana și a încheiat subiectul.
Femeia a mers la dentist, iar soțul ei a mers în sat pe drum, făcând cumpărăturile necesare din magazin. El plănuia să-i transmită lucrurile mamei și să se întoarcă imediat, pentru că avea o întâlnire programată cu o blondă cu picioare lungi, pe care o cunoscuse cu câteva săptămâni în urmă la restaurant. Totuși, Ecaterina Andrivna l-a rugat să rămână. Fiule, trebuie să discutăm serios. I-a spus ea. Ce mai este acum? Ai nevoie de un televizor nou. Dar ți-am spus deja că îl voi cumpăra. De data aceasta am uitat. Îl voi aduce data viitoare. Răspunzând cu ochii închiși, a spus Kiril. Nu am nevoie de niciun televizor, fiule. Mama a răspuns trist. Sunt mortal bolnavă. Mi-a mai rămas foarte puțin. Această informație l-a șocat pe bărbat, iar el s-a așezat pe un scaun. Ce înseamnă că ești mortal bolnavă? Ce ai? De ce aflu despre asta abia acum? A întrebat Kiril. Oncologie. Una dintre ultimele etape. Am ignorat mult timp semnalele organismului, iar când m-am decis să fac un control, colegii medici mi-au spus că timpul a fost pierdut și că este puțin probabil să mă mai poată salva. Așa că, a explicat Ecaterina Andrivna. Și cât timp mi-a mai rămas? A întrebat fiul. Poate un an, poate chiar mai puțin, a răspuns mama. Și ce? Nu se poate face nimic? A întrebat Kiril. Mă tem că nu, a spus Ecaterina Andrivna. Da, lucrurile sunt așa, a răspuns fiul, dar nu te îngrijora, voi găsi cu siguranță o soluție. Totul va fi bine, iar acum trebuie să plec. Și Kiril a plecat în oraș. Chiar și o astfel de veste tragică nu a fost un motiv pentru el să anuleze întâlnirea mult așteptată cu blonda luxoasă. Fără îndoială, cuvintele mamei l-au șocat. Era obișnuit ca ea să nu-i ceară niciodată nimic, decât poate lucruri mărunte, un televizor nou sau un aspirator, iar acum Ecaterina Andrivna se afla într-o situație dificilă. Dar Kiril nu era obișnuit să ajute pe nimeni și nu știa cum să facă asta. Nu i-a spus soției. Știa că se va supăra, va plânge, va face o panică, iar în principiu nu se mai putea face nimic. Dacă o persoană este bolnavă terminal, este puțin probabil să poți ajuta cu ceva. Totuși, bărbatului îi dorea să se descarce și să discute cu cineva despre asta. Nu-i rămânea decât să abordeze acest subiect cu blonda Angela. Stând în restaurantul luxos, a schițat pe scurt situația prietenei sale cu buze pline. Aceasta studia cu atenție meniul și părea că deloc nu-l asculta. Angela, m-ai auzit? A întrebat Kiril. Desigur, pisicuță. Mama ta moare. A răspuns fata, fără nicio intare. Și ce vrei de la mine? Probabil un sfat, a răspuns bărbatul confuz. Ești foarte apropiat de ea, o iubești foarte mult, a întrebat fata, reușind să facă o comandă pentru chelner. Voi lua și un desert, nu te superi? Mă simt atât de flămândă astăzi. Nu că am fi foarte apropiați. După moartea tatălui, ne-am distanțat destul de mult, a răspuns Kiril. În acea seară nu era deloc foame și a făcut comanda mai mult din inerție. Ei bine, atunci soluția este evidentă, draga mea. Puneți mama într-un azil de bătrâni sau hospice. Așa se numește locul unde oamenii bolnavi își petrec ultimele zile. Acolo vor avea grijă de ea. Ești o persoană ocupată, nu poți sta mereu cu ea, iar o astfel de decizie va fi chiar nobilă, a gândit tânăra cu o minte rece. Dar casa? Ce facem cu casa ei? Trebuie îngrijire pentru ea, nu? Întreba confuz Kiril. Vinde-o și gata. Cine are nevoie de această căsuță din sat? Tu nu te gândești să te muți acolo, nu? A întrebat Angela. Nu mă gândesc, dar în acel loc mi-am petrecut toată copilăria. Acolo sunt multe amintiri frumoase, a răspuns Kiril. Pisicuță, te rog, este doar o casă în sat, iar tu nu mai ești un copil. Și, în general, de unde atâta sentimentalism în tine? Desigur, îmi pare rău pentru tine și toate celelalte, dar hai să schimbăm subiectul, bine? Nici nu ai observat că am un nou manicură? E frumos, spune-mi, a întrebat Angela, arătându-i bărbatului mâna. Da, foarte frumos, a răspuns Kiril. Și mi se pare că pe aceste degete încântătoare lipsește un inel. Fata a zâmbit jucăuș. Totul va veni, i-a răspuns Kiril. Această noapte a petrecut-o cu ea, sunându-i Oxanei și mințind-o că a decis să rămână la mama lui. Aceasta l-a lăudat doar pe soț și l-a numit un fiu foarte grijuliu. Păcat că nici eu nu am putut merge astăzi la Ecaterina Andrivna. O iubesc foarte mult, i-a spus ea soțului. Nimic, data viitoare, a răspuns Kiril și, despărțindu-se de soție,
a căzut în brațele tinerei amante. Iar Oksana, oftând că soțul nici măcar nu s-a interesat cum a fost la dentist, s-a culcat singură. O încălzeau doar gândurile că va reuși să-l convingă pe soț să aibă un copil în curând, iar viața ei va căpăta noi culori, iar problemele din familie vor dispărea. Dar Kiril nu voia să se gândească la copii, mai ales acum, când în viața lui apărea Angela, care aproape că i-ar fi putut fi fiică. Nu voia să se gândească la alte fete, mai ales că trebuia să rezolve problema cu mama. Bărbatul a decis să asculte de amantă. S-a dus la Ecaterina Andrivna și i-a spus că a găsit pentru ea o instituție specială bună. A numit-o exact așa, unde îi vor oferi îngrijire adecvată și îi vor îmbunătăți ultimele zile. Am plătit deja totul, așa că nu te îngrijora, a asigurat-o pe mama. Aceasta a tăcut doar, privindu-și ochii în jos, apoi totuși a întrerupt tăcerea și a întrebat trist: dar ce se va întâmpla cu casa noastră, Chirișa? Ce va fi cu ea? O voi vinde, a declarat fiul hotărât. Păcat, desigur. Atâtea momente fericite sunt legate de ea. Am fost atât de fericiți aici, noi trei, tu, eu și tata. Ștergând o lacrimă, a spus Ecaterina Andrivna. Mami, nu începe, te rog, l-a întrerupt fiul, având un nod în gât în acel moment. Dar eu ce? Eu nimic. Probabil ai dreptate, fiule. În situația mea, aceasta este cu adevărat o decizie bună. Nu voi fi o povară pentru nimeni. Nu voi îngreuna viața nimănui. Voi pleca liniștită, gândea cu voce tare femeia. Mami, dar te-am rugat, nu începe. Totul va fi bine, a declarat Kiril. Bine, bine. Nu voi mai începe, fiule. Când trebuie să plec de aici? A întrebat Ecaterina Andrivna. Astăzi voi fotografia casa și o voi pune la vânzare pe internet. Când se va găsi un cumpărător, te voi muta în acea instituție. Acolo este chiar o grădină mică și vei putea să te plimbi acolo. A încercat să-și consoleze mama Kiril. Cum spui, fiule, cum spui, a spus femeia cu umilință. În aceeași zi, el, așa cum plănuise, a pus casa la vânzare, iar cumpărătorii au început să răspundă deja a doua zi. Era vorba despre o locuință nu într-un sat uitat, ci într-un bun centru regional, așa că vânzarea casei nu a fost o problemă. După o săptămână, Kiril a dus acolo potențialii cumpărători. Aceștia au inspectat locuința și au declarat că sunt gata să finalizeze tranzacția. Pot să mă adun lucrurile? A întrebat Ecaterina Andrivna trist. Da, a răspuns fiul. Bine, acceptând situația, a răspuns femeia și a mers să-și împacheteze valiza. În curând, Kiril a dus-o la hospice și a lăsat-o acolo, promițând că o va vizita cât mai des posibil. Ecaterina Andrivna a zâmbit înțelept, înțelegând perfect că fiul nu va fi un oaspete frecvent pentru ea. Să vină Oksana, i-a spus ea fiului, căci a avut o noră pe nume Nadejda. Între timp, Kiril nu i-a spus soției despre boala mamei și despre vânzarea casei. I-a mințit soției că a început să meargă mai des la mama sa din motive nobile. Se făcea că îi părea rău de mama sa singură. Oksana își îmbrățișa soțul, numindu-le o persoană minunată și sperând din ce în ce mai mult că în curând se va schimba în bine. Dar totul mergea în direcția opusă. Kiril a finalizat tranzacția, a vândut casa mamei și o parte din banii obținuți a decis să-i cheltuie pe o vacanță luxoasă cu amanta pe o insulă paradisiacă. Ura! Ura! Ce pisicuță ai! Sărea de bucurie Angela. Dar eu sunt și eu deșteaptă, nu-i așa? Eu ți-am sugerat să vinzi casa mamei tale și să o duci în hospice. O, nu să o duci, ci să o așezi, dar nu contează. În fine, m-ai înțeles. Nu voi mai pierde timpul. Trebuie să-mi cumpăr un costum de baie nou. Cel vechi nu mai este în trend. Îmi dai cardul, draga mea? Kiril a întins în tăcere mijloacele de plată și a început să-și facă bagajul. Spre deosebire de amantă, el se îndoia totuși de cât de corect a procedat. Inima lui totuși se strângea când vindea casa părinților, în care a fost investită atât de multă dragoste, și hospiceul. Nu era sigur că acolo mama lui va fi bine. Nu era mai bine să o înconjoare cu grijă acasă? Ea a făcut atât de multe. Dar aceste gânduri au fost întrerupte de apelul lui Angela, care ajunsese deja la centrul comercial. Pisicuță, pot să mai cumpăr câteva rochii și o geantă? Întreba ea. Bineînțeles, draga mea, a răspuns Kiril și a scuturat în cele din urmă ultimele resturi de reflecție. Bărbatul a declarat că merge cu colegii la team building la mare, iar el a trecut pe la Angela și au plecat spre aeroport. Iar de acolo, avionul i-a purtat în ținuturi calde, lăsând toate problemele și grijile în Rusia rece. Vacanța a fost pur și simplu ideală.
Vremea i-a răsfățat cu zile însorite, oceanul era cald, iar hotelul maxim de confortabil. Kiril a reușit să uite de toate dificultățile care s-au abătut asupra lui în ultima vreme. Angela îl răsfăța, îl lăuda mereu, îi făcea masaj și îl numea un bărbat incredibil. Ei bine, iar soția doar te ceartă, zâmbea Kiril. De ce ai nevoie de o astfel de soție? Trebuie să fie apreciat, pisicuță, clipea nevinovat Amanta. Totuși, timpul era nemilos și trebuia să se întoarcă acasă. Kiril, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, a venit acasă convins că Oksana, conform tradiției, a pregătit un prânz din mai multe feluri de mâncare pentru sosirea lui și că în sfârșit va mânca o masă bună de acasă, deoarece se săturase de delicatesele exotice. Totuși, bărbatul a avut parte de o surpriză. Oksana nu a pregătit nimic, iar în loc de mâncare caldă, l-a așteptat un scandal. De ce nu mi-ai spus nimic despre mama? Striga femeia, deși înainte ieșea foarte rar din fire. Liniștește-te, draga mea. Ce vrei să spui? Se prefăcea Kiril, încercând să câștige timp pentru a înțelege cum să se comporte mai bine. Nu mai juca teatru. Înțelegi foarte bine totul. Ecaterina Andrivna este bolnavă, iar tu ai dus-o la un spital de îngrijire paliativă, vânzându-i casa. Eu, naiva, am crezut că ai ales calea cea bună. Am înțeles ce mamă minunată ai și am început să-i acord atenția cuvenită. Ce proastă sunt! Continua să strige Oksana. Dar de unde ai aflat toate acestea? Întrebă Kiril, neputând să-și ascundă uimirea. La mătușa soția, Sonia, a fost diagnosticată cu cancer și a fost dusă la un spital de îngrijire paliativă. Familia o vizitează regulat, inclusiv prietena mea. A fost acolo acum câteva zile și a văzut-o printre pacienți pe Ecaterina Andrivna. Sonia a văzut fotografiile noastre de la nuntă și a recunoscut-o, apoi mi-a povestit totul. La început am crezut că s-a înșelat, dar am decis să merg acolo și să verific totul. Nu a fost nicio greșeală. Chiar ai dus-o pe mama ta acolo. Ecaterina Andrivna mi-a povestit totul, despre boala ei și despre vânzarea casei, cât de lipsit de inimă ești, a spus Oksana, plângând. Draga mea, nu am vrut să te supăr, începu să se justifice stângaci Kiril. Intenționam să-ți spun totul, sincer, dar mai târziu. Situația, de fapt, este fără ieșire. Cum crezi că ar fi trebuit să acționez? Cel puțin, ar fi trebuit să mă consulți, strigă Oksana. Este mama ta, cea mai apropiată persoană de pe pământ. Eram gata să am grijă de ea, să mă mut temporar la ea sau să o iau la noi. În cele din urmă, ai fi putut să-i cumperi un apartament nou lângă noi, astfel încât să o putem vizita constant. Ești un om înstărit. Am vândut casa ei și tocmai mă gândeam să cheltuiesc banii pe un apartament pentru mama. Ai citit pur și simplu gândurile mele, mințea Kiril. Minți și nu te rușinezi, căci ai măcar un gram de conștiință. Știu foarte bine unde ai cheltuit banii din vânzarea casei. Vrei să spui că acest bronz este de la Steam Building? Nu am să cred. Știu că te-ai odihnit cu Amanta pe insulă. Toată lumea din cercul nostru vorbește despre asta. Am închis ochii prea mult timp la escapadele tale, dragul meu, iar după povestea cu mama nu mai am nicio ieșire. Nu mai pot suporta asta și plec de la tine, a declarat hotărât Oksana. Cu cearceaf cu tot, a spus Kiril, dându-și jos toate măștile. Ce sfântă s-a găsit! Dar cine ești tu fără banii mei? Pleacă, te rog, nu te țin. Oksana a decis să-și arate demnitatea și mândria, neavând nimic de spus soțului. Deși avea ce să-i răspundă. Și despre faptul că, în comparație cu el, ea era într-adevăr o sfântă, și despre că, din cauza bogăției lui, nu avea mare lucru. Bărbatul nu s-a distins niciodată prin generozitate și despre faptul că, pe parcursul întregii căsnicii, ea a continuat să lucreze și a rămas întotdeauna financiar independentă. Prin urmare, argumentele finale erau doar vorbe în vânt. Avea unde să meargă. Rămânea o garsonieră strâmtă, dar familiară, la marginea orașului. Acolo s-a mutat Oksana și, deja a doua zi, a depus cererea de divorț. Dar, în sfârșit, Sonia s-a bucurat. Și ți-am spus de mult că trebuie să-l lași pe Kiril. Nu vei construi fericirea cu el. Degeaba nu m-ai ascultat. Atâția ani am dedicat acestui egoist, dar nu-i nimic, ești încă tânără, vei întâlni un bărbat demn și cu siguranță vei deveni mamă. La vremea respectivă, Sonia avea deja 2 copii. Oksana doar a suspinat și a mulțumit prietenei pentru sprijin, a depus cererea de divorț, a strâns lucrurile și s-a mutat la ea. Pentru ea a început un capitol complet nou în viață. O puțin speria,
dar în același timp îi dădea speranța că toate visele ei despre o mare iubire și o mare familie ar putea încă să devină realitate. Kiril nu a pierdut timpul. Pentru el, despărțirea a adus, de asemenea, o oarecare ușurare. Acum nu mai trebuia să mintă și să se ferească, putea să se distreze, să se bucure și să petreacă timp cu Angela. Pisicuță, cât de bine că v-ați despărțit, îi spunea tânăra nimfă. Te-a stresat la maximum. Ai nevoie de o soție grijulie și bâlândă și drăguță. Nu sugerez nimic, da. Desigur, Kiril înțelegea că Angela vorbește despre sine. Se lăsa influențat de fată, așa că nu a fost nevoie să-l convingă mult. Curând după divorț, i-a cerut amantei să devină soție, cumpărându-i un inel cu un diamant greu. Ea sărea de bucurie și îl asigura că va fi cea mai bună soție. Vreau o nuntă grandioasă, cu 60 de invitați, și vreau ca ceremonia să fie pe insulă, acolo unde ne-am distrat deja, se răsfăța Angela. Kiril s-a lăsat dus de capriciile iubitei cu buz generos. Au organizat o nuntă splendidă, dar la ea au fost prezenți în principal invitați din partea miresei, rude și prieteni. Din partea mirelui au fost foarte puțini oameni. Kiril, în principiu, avea puțini prieteni, iar după divorț, mulți dintre ei au luat partea Oxanei. Din partea rudelor nu a fost nimeni la ceremonie. Kiril nu i-a spus încă mamei că s-a despărțit de Oxana, iar despre faptul că a schimbat-o pe aceasta cu o tânără, nu putea fi vorba. Te-ai încurcat complet, prietene. Cum vei ieși din asta mai târziu? Întrebă un partener de afaceri invitat la sărbătoare. Voi inventa ceva, unde nu-i locul nostru, răspunse Kiril. Ei bine, cum vrei, concluzionă tovarășul. După nuntă, tinerii, așa cum dorea Angela, au plecat pe insula Paradisului. Acolo au avut o ceremonie romantică pe plajă și s-au bucurat de luna de miere. Dragule, nici nu-ți poți imagina cât de mult mi-aș dori să locuiesc la mare, în țări calde. Acum mulți pot lucra de la distanță, nu-i așa? Întrebă tânăra soție. Da, dar este vorba în principal despre itiști, iar eu sunt avocat, răspunse Kiril. Pisicuță, dar tu nu ești un avocat obișnuit, ești șef, ai propria ta firmă, nu poți să conduci procesul din altă parte? Nu trebuie să rămâi neapărat în țară? Continua să-și susțină punctul de vedere Angela. Voi inventa ceva, promite soțul ei. La întoarcerea acasă, Kiril a început să se gândească serios dacă relocarea lor în țări calde este posibilă. Conform calculelor sale, în muncă ar fi fost destul de fezabil. Firma funcționa bine de mult timp și nu avea nevoie de control suplimentar. Era o echipă bine închegată de profesioniști. Șeful putea conduce procesul prin internet, aflându-se la celălalt capăt al lumii. Dar bărbatul era îngrijorat și de o altă întrebare. Cum va lăsa în țară o mamă muribundă, care, dacă este să credem prognozele medicilor, mai avea foarte puțin de trăit? Kiril și-a exprimat îngrijorările Angelei. Dragă, dar ei nu-i mai poți ajuta. Și, de asemenea, sunt sigură că ea nu vrea să te vadă în acest fel, slabă și epuizată. Este o mamă grijulie, care își dorește ce e mai bun pentru fiul ei. Iar ce e mai bun pentru tine acum este să te muți în țările calde și să te bucuri de viață, spuse Angela. Ai dreptate, draga mea, răspunse Kiril. Vezi cât de norocos ești cu mine, răspunse tânăra soție și se apropie de soț pentru a-l îmbrățișa. Deja a doua zi, Kiril a convenit cu partenerii că se va muta temporar în țările calde și va conduce procesul de la distanță. Aceștia nu au fost încântați de această idee. Este, desigur, dreptul tău, dar înțelegi că pui compania noastră în pericol. Toate problemele sunt mult mai ușor de rezolvat fiind pe loc. Ești un avocat și om de afaceri experimentat, vei fi foarte util în caz de dificultăți, îi spuse un coleg. Vladimir, înțeleg totul, dar acum nu sunt motive de îngrijorare. Afacerile companiei merg bine, nu sunt probleme. Și dacă apar, voi veni. Totuși, nu plec pe lună, insistă Kiril. Ei bine, decizia este a ta, răspunse nemulțumit Vladimir. După aceea, rămânea doar să rezolve problema cu mama. Kiril nu știa cum să-i explice Ecaterinei Andrivna mutarea sa. Avea ideea să-i spună tot adevărul, dar a renunțat la ea. În cele din urmă, a ajuns la spitalul de îngrijire paliativă și a anunțat că mutarea sa este legată de necesității de muncă. Bărbatul nu a spus că se mută în țări calde, a mințit că se îndreaptă spre o țară vecină, unde compania sa vrea să deschidă o filială și trebuie să o conducă. Iar Oxana, conform spuselor lui Kiril, va merge cu el. Din punctul de vedere al bărbatului, totul părea extrem de convingător. După ce l-a ascultat pe fiul său,
Ecaterina Andrivna a zâmbit trist și a spus încet: fă cum știi, fiule. Am fost întotdeauna de partea ta, știi tu. În acel moment, în mintea lui Chiril a răsunat o voce tăcută a conștiinței. Era gata să se arunce la picioarele mamei și să-i spună tot adevărul. Dar tocmai în acel moment a sunat telefonul. Era Angela care îi cerea soțului să se grăbească. În cele din urmă, Chiril nu i-a mărturisit nimic lui Ecaterina Andrivna și a plecat la soția sa. După câteva săptămâni, s-au mutat la mare. Au închiriat o casă mică acolo. Angela nu făcea nimic și se bucura de viață. Se bronza pe plajă, înota, se uita la filme, mergea la yoga și își ținea blogul. Chiril lucra din greu. Vladimir s-a dovedit a avea dreptate. La distanță, multe probleme de muncă s-au dovedit a fi mult mai greu de rezolvat, dar, cu toate acestea, bărbatul era gata să facă aceste sacrificii pentru a-i face pe plac soției. La sfârșitul primului an de viață pe insulă, Chiril a primit un mesaj din spitalul de îngrijire paliativă. În el se spunea că Ivanova Ecaterina Andrivna a decedat. Aceasta l-a șocat pe bărbat. Chiar și știind că mama sa va muri curând, această veste l-a durut. A vrut să zboare la înmormântare, dar acest eveniment tragic a coincis cu vârful sezonului turistic, iar biletele pentru Rusia nu erau deja disponibile. Pot să-ți ofer o variantă peste o săptămână, spuse cu un ton scuzabil administratorul de la ghișeul aeroportului. Nu, va fi deja prea târziu, răspunse trist Chiril. Trebuie să-i dau Angelei credit. În această perioadă, ea s-a străduit sincer să-și susțină soțul. Poate că totuși îți vei cumpăra acest bilet și vei veni mai târziu? Da, nu vei ajunge la înmormântare, dar măcar vei putea fi la mormânt? Întreba ea. Nu, nu mai are sens. Voi merge acolo, dar mai târziu. Acum totul este cum este, îi răspunse Chiril. Angela l-a îmbrățișat și l-a sărutat. Totuși, Chiril nu a mers la mormântul mamei nici după 6 luni, nici după un an. S-a învârtit în cercul afacerilor, firma a început să aibă probleme. Acestea trebuiau rezolvate urgent, compania se îndrepta spre faliment, venitul bărbatului scădea. Nu mai putea să îndeplinească toate capriciile Angelei, iar acest lucru o enerva. La început, s-au mutat într-o casă mai modestă, mai departe de mare. Apoi, soțul a redus cheltuielile pentru cumpărăturile fetei. Aceasta se enerva, numindu-le pe soț nefericit. În lumina problemelor de la muncă, acest lucru îi scotea pământul de sub picioare lui Chiril. După o vreme, el a realizat că, dacă nu se întoarce în țară și nu începe să rezolve problemele de acolo, ar putea pierde totul. Această veste a enervat-o serios pe Angela, dar nu avea unde să se ducă, așa că soții s-au întors în Rusia, iar Chiril s-a dedicat complet muncii. În paralel, se gândea că trebuie să-și facă timp și să meargă la cimitir la mama, dar acum nu avea deloc timp pentru asta. În cele din urmă, situația cu firma a fost normalizată. Compania a devenit mai puțin profitabilă, dar, cu toate acestea, toate activele au fost păstrate. Ura! Ura! Pisicuță! Acum putem să ne întoarcem pe insulă, nu-i așa? Se bucura Angela. Nu, draga mea, nu vom mai putea duce un astfel de stil de viață. Este foarte risipitor, îi răspunse Chiril. Ești doar un nefericit și un sărăntoc, a declarat dezamăgit fata. Soțul nu i-a răspuns nimic. La acel moment, el era deja destul de obosit de capriciile soției sale balmoșe, așa că, atunci când, după câteva luni, aceasta a declarat că pleacă de la el la un bărbat mai bogat cu iaht și vilă, nu s-a supărat deloc, ci, dimpotrivă, a suspinat de ușurare. Chiril, eu știam că totul se va termina așa. Ea era încă o fetiță, proastă și mercantilă, tu ești un om deștept, cum ai putut să te lași păcălit de ea? Înțeleg figurile, fața, părul, bine, să te joci, dar să schimbi o femeie ca Oxana pe acest miracol, trebuie să te străduiești foarte mult, îi spuse Vladimir, aflând despre divorțul de Angela. Probabil ai dreptate, dar, cum se spune, dacă aș fi știut unde voi cădea, aș fi întins paie. Apropo, nu știi unde este acum Oxana? Întrebă Chiril. Nu am idee. După despărțirea voastră, am luat partea ta. Deși, în adâncul sufletului, am susținut-o pe Oxana, desigur, răspunse Vladimir. Chiril doar a suspinat trist. Încă o dată, trebuia să înceapă un capitol complet nou în viață. Dar bărbatului nu era greu. A făcut asta deja de mai multe ori, așa că nu se îndoia că va reuși. A decis să-și înceapă noua viață cu o vizită la cimitir. Știa că mama s-a cerut să fie îngropată lângă tatăl său în satul natal, chiar a indicat un loc concret, așa că s-a îndreptat direct acolo.
Cât de surprins a fost când nu a găsit acolo mormântul mamei. Kiril a cercetat tot cimitirul, nu a găsit nimic, s-a apropiat de îngrijitorul cimitirului și a întrebat unde a fost îngropată mama sa. Bărbatul s-a mirat și a răspuns că Ecaterina Andrivna nu a fost îngropată aici. Nu am auzit deloc că a murit, a spus îngrijitorul. Direct de la cimitir, Kiril s-a dus la spitalul de îngrijire paliativă. Nu înțelegea deloc ce se întâmplă, dar avea o versiune că mama a fost îngropată din anumite motive în altă parte și trebuia să afle unde anume. Bărbatul a intrat în biroul directorului și a întrebat unde se află mormântul Ecaterinei Andrivna Ivanova. Acum vom ridica documentele și vom găsi totul. Îl liniști femeia, răsfoind înregistrările. Când, spuneți, a murit? Cu 1 an și jumătate în urmă, răspunse Kiril. Aha, acum ne uităm, spuse femeia și începu să caute anul necesar. Așa, am găsit. De fapt, a fost făcută o astfel de înregistrare cu 1 an și jumătate în urmă. Ivanova Ecaterina Andrivna, născută în 2001, a decedat pe 23 iulie și a fost îngropată în orașul său natal, Ivanovo. Ce înseamnă născută în 2001? Se miră Kiril. Da, ruda dumneavoastră era foarte tânără, îmi pare rău. Cum, spuneți, vă era nepoată? Întrebă directorul. Mamă! Vorbim despre mama mea, îi spuse bărbatul. Așa. Probabil a fost o neînțelegere. Acum ne vom ocupa, răspunse directorul. Femeia s-a întors după 15 minute. Îmi cer scuze, dar într-adevăr a fost o neînțelegere. Problema este că fata decedată avea același nume cu mama dumneavoastră, iar angajatul nostru a comunicat din greșeală despre moartea ei, iar mai târziu nu a mai luat legătura cu dumneavoastră pentru a vă informa că a fost doar o neplăcută neînțelegere. Încă o dată, îmi cer scuze, spuse șefa instituției. Dar mama mea, ce s-a întâmplat cu ea? Se neliniștea Kiril. Iar mama dumneavoastră a fost luată sub protecția ei de o anumită Oxana Genadievna Ivanova cu câteva luni înainte de moartea omonimei. Mama dumneavoastră a confirmat că aceasta este cea mai apropiată rudă a ei și a fost bucuroasă să plece cu ea. Nu urmărim soarta clienților noștri, așa că, din păcate, nu pot să vă spun unde se află acum Ecaterina Andrivna, explică directorul spitalului. Fără să spună nimic, Kiril a ieșit din instituție cu picioarele tremurând. În minte i-au apărut imediat 2 versiuni. Fie Oxana și-a luat mama din milă, pentru a avea grijă de ea în anii ei de bătrânețe, fie din răzbunare, după ce soțul ei a părăsit-o. Bărbatul avea dificultăți în a crede în a doua versiune și se înclina spre prima, dar în viață se poate întâmpla orice. În orice caz, pentru a descoperi adevărul, trebuia să o găsească pe fosta soție și să afle totul de la ea. Kiril nu era sigur că Oxana mai locuiește în garsoniera ei de la marginea orașului, dar nu avea alte piste, așa că s-a îndreptat direct acolo. Parcându-se la intrare, a ieșit și a rămas pe loc. Vederea era atât de familiară și cunoscută, încât inima îi bătea cu putere. Au locuit aici atât de mulți ani, în timp ce el se cățăra pe scara carierei. Și ea a fost mereu alături, a suportat totul și a iertat totul, deși era o femeie tânără și atrăgătoare și ar fi putut găsi un candidat mai potrivit. Ai dreptate, Vladimir. Sunt un prost. Mi-am distrus fericirea cu propriile mâini, își spuse Kiril, oftând și urcând pe scările până la etajul 5, unde se afla apartamentul Oxanei. Cu o mișcare bruscă a apăsat pe sonerie, iar sudoarea i-a apărut pe frunte. Bărbatul a auzit o mișcare în spatele ușii, înseamnă că cineva era acasă. În curând a auzit o voce cunoscută. Cine e acolo? Întrebă din spatele ușii Ecaterina Andrivna. Eu sunt, răspunse Kiril plângând. Femeia a deschis ușa și a început să plângă și ea. Fiule, dragul meu, ai venit? Vino, te voi îmbrățișa, plângea pensionara. Kiril a intrat în apartament și a căzut în genunchi în fața mamei sale. Iartă-mă! Îmi pare atât de rău pentru tine. M-am comportat ca un porc nerecunoscător. Te-am lăsat în acest moment greu. Te-am lăsat singură cu boala. Nu mă voi ierta niciodată pentru asta. Kiril plângea complet ca un copil. Dragul meu fiu, nu trebuie să te distrugi așa. Te iubesc și nu te țin supărat. Ai viața ta, înțeleg totul. Cel mai important, sunt în viață, răspunse Ecaterina Andrivna și cu un gest îi făcu semn să se ridice. Cum este posibil? Tu ai spus că ești grav bolnavă și că îți mai rămâne foarte puțin, se miră Kiril, ridicându-se de pe genunchi. Totul este datorită Oxanei tale, deși nu mai este a ta de mult. Curând după plecarea ta din țară, ea a venit să mă viziteze la spitalul de îngrijire paliativă.
A crezut că i-ai spus despre divorțul vostru, dar pentru mine această veste a fost o surpriză. De la Oksana am aflat că te-a părăsit pentru o tânără amantă și că ați plecat împreună în țările calde cu banii din vânzarea casei mele. Am decis să nu te mai deranjez cu apeluri sau mesaje. Dar tu nu ai arătat inițiativă, povesti Ecaterina Andrivna. Probabil în acel moment mai urât, întrebă Kiril. Ce spui, dragul meu? Dragostea maternă suportă și iartă tot. Dacă pentru tine atunci a fost mai bine, atunci așa să fie, am acceptat totul. În plus, am crezut că într-adevăr mi-a mai rămas foarte puțin. Dar Oksana m-a convins să fac un control suplimentar, deoarece diagnosticul mi-a fost pus într-un spital rural simplu, iar în orașele mari medicina a avansat mult, continua femeia în vârstă. Și de ce nu m-am gândit să fac asta? Își smulgea Kiril părul din cap. Așa cum este, dragul meu. În cele din urmă, Oksana m-a programat la cel mai bun oncolog. El a numit un examen pentru mine, l-am trecut, am făcut o mulțime de analize și atunci s-a dovedit că cazul meu nu este fără speranță și nu este prea devreme să punem cruce. Mi s-a propus un tratament, iar pe parcursul unui an am urmat terapia. Oksana a fost lângă mine tot acest timp. M-a luat la ea, am locuit în acest apartament. În cele din urmă, organismul meu a câștigat lupta împotriva bolii. M-am vindecat. În afară de o minune, nu pot explica mai mult. Medicii au spus că atitudinea mea a jucat un rol important în asta. Iar Oksana a muncit mult la această atitudine. M-a susținut constant și m-a încurajat. O fată minunată! Nu îți poți imagina pe cine ai pierdut, a spus Ecaterina Andrivna. Îmi imaginez. Cu o zâmbet amar a răspuns Kiril. Dar acum unde este? În satul nostru. Acum are vacanță și se ocupă de renovarea casei tatălui tău din satul nostru, acela în care a locuit când a venit din extremul Orient. Casa noastră am vândut-o, iar altă nu am. Nu mai pot trăi cu Oksana. Am învins boala, m-am întărit, am început să mă recuperez, pot și vreau să trăiesc singură, cât timp sunt în stare să mă îngrijesc. Așa că am decis să renovăm casa tatălui tău, pentru a mă muta acolo. Oksana se ocupă tocmai de asta, a explicat mama. O să-i compensez totul, a răspuns Kiril. Da, fiule, îți voi fi foarte recunoscătoare pentru asta. Nu am cu ce să o răsplătesc, dar a făcut atât de multe pentru mine, mie atât de jenă, așa că te rog să-i plătești. Deși, știind cât de mândră este, pot presupune că va refuza banii tăi. Dar totuși, oferă-i, te rog, a spus Ecaterina Andrivna. În acel moment, s-a auzit scârțâitul ușii de la intrare. Era Oksana, care se întorsese din sat. Ecaterina Andrivna, am venit. Am cumpărat brânză de casă și smântână de la vecina dumneavoastră. Totul, așa cum vă place, a declarat femeia, zâmbind, intrând în cameră și lăsând pachetul cu produse pe podea. Kiril, ce faci aici? Bună, Oksana. M-am întors, a răspuns bărbatul cu o voce tremurândă. Adică, am venit înapoi acasă și am depus cererea de divorț cu Angela. Înțeleg, a răspuns Oksana. Și ce faci aici? A fost o neînțelegere. Am crezut că mama a murit și abia astăzi am aflat că este în viață, în mare parte datorită ție. Am început să o caut și am găsit-o în apartamentul tău. Îți mulțumesc pentru tot. Îți voi fi recunoscător până la sfârșitul zilelor mele, a explicat Kiril. Te rog, am făcut asta nu pentru tine, ci pentru Ecaterina Andrivna. Este o femeie minunată și nu merita să moară singură. Și, în general, nu merita să moară atât de devreme, a răspuns Oksana. În acel moment, Ecaterina Andrivna a început să plângă. Draga mea, îți mulțumesc pentru tot. Kiril îți va returna toți banii pe care i-ai cheltuit pentru mine. Mi-a promis deja. Nu am nevoie de banii lui, a răspuns Oksana cu mândrie. Te-am ajutat absolut de interesat. Doar dacă el vrea să-și asume renovarea casei tatălui, ar fi grozav. Mai este mult de lucru acolo. Nu voi putea termina repede. Desigur, mă voi ocupa de asta. Nu se discută când vom putea merge acolo. Îmi vei arăta totul, îmi vei spune ce a mai rămas. Cu speranță în voce a răspuns Kiril. Acum am vacanță. În general, sunt liberă. Dă-mi voie să mă odihnesc puțin mâine, iar poi mâine putem merge, a răspuns Oksana. Dar ce vom face acum cu Ecaterina Andrivna? O voi lua la mine. Am un apartament mare, este spațios, tot ce este necesar pentru confort. Mamă, tu chiar vrei asta? A întrebat Kiril. Mama a eitat o clipă. Ecaterina Andrivna, dacă doriți să rămâneți aici,
nu voi fi împotrivă. Observând reacția femeii, a spus Oxana. Mamă, îți promit că nu te voi mai supăra și nu te voi trăda, a declarat Kiril și s-a așezat din nou în genunchi în fața mamei. O să fie bine, fiule. Ridică-te, voi merge cu tine, doar îmi voi aduna lucrurile, a spus Ecaterina Andrivna și a început să-și pună hainele în geantă. Puteți să-mi sunați oricând, i-a spus Oxana la revedere. A doua zi, el a trimis fostei soții un buchet uriaș de flori și o notă plină de cuvinte de mulțumire. Kiril spera că nu este prea târziu să înceapă totul de la început și să se întoarcă la Oxana. Cât despre mamă, așa cum a promis, el a înconjurat-o cu dragoste și grijă. În ziua stabilită, a trecut pe la fosta soție și au plecat împreună spre sat. Ai pe cineva acum? A întrebat Kiril. Nu este treaba ta, a răspuns Oxana. Bine, nu mă mai bag, s-a retras bărbatul. Totuși, după o jumătate de oră de tăcere, femeia a vorbit prima. Locuim împreună cu mama ta. Tu ce crezi? Am pe cineva? Nu am pe nimeni. Dar dacă întreci cu speranța de a începe totul din nou, atunci nu te mai spera. Te-am iertat de mult, dar nu mă voi arunca din nou în această situație. Totul s-a consumat, s-a vindecat și a rămas în trecut. Nu va ieși nimic între noi, așa că mai bine concentrează-te și îndreaptă-ți energia spre a-i oferi mamei tale condiții de viață decente, a declarat Oxana cu fermitate. Am înțeles. A răspuns Kiril laconic. Bărbatul știa bine caracterul fostei soții și își amintea că este încăpățânată și nu își schimbă deciziile. Speranța că relația lor mai poate fi reanimată se stingea pe zi ce trece. Dar Kiril nu s-a descurajat. A decis pur și simplu să urmeze sfatul fostei soții și să se concentreze pe renovarea casei pentru mamă. Ajungând în sat, a evaluat amploarea catastrofei. Construcția era înclinat și necesita renovare capitală. Iată, de fapt, casa tatălui tău. Fac ce pot, dar mai este mult de lucru. Ar trebui să angajăm o echipă de muncitori și să reconstruim casa, a explicat Oxana. Ascultă, dar ar fi mai simplu să-i cumpăr un nou apartament sau o casă. Îi voi cumpăra un apartament aproape de mine și asta e tot, a spus Kiril. Pentru Ecaterina Andrivna, restaurarea acestei case este o chestiune de onoare, este singurul lucru care îi amintește de soțul ei decedat, tatăl tău. Vrea să restaureze locuința în memoria lui, așa că, dacă vrei, cumpără-i un apartament aproape de tine. Cred că nu va fi împotrivă. Dar și această casă, te rog, restaurează-o. Mama ta merită ca măcar la bătrânețe să-ți îndeplinești măcar o dorință, a explicat Oxana. Bine, te-am auzit. Așa voi face. Voi angaja o echipă și o voi aduce aici săptămâna viitoare. Acum aș vrea să merg la cimitir și să vizitez mormântul tatălui, a spus Kiril. Bine, te voi aștepta aici, a răspuns femeia. Kiril s-a îndreptat spre cimitir, iar Oxana a rămas să stea pe veranda înclinat. În acel moment, o mașină cu numere din altă regiune s-a oprit în fața casei. Din fereastră a ieșit un bărbat simpatic de vârstă medie. Scuzați-mă, este casa lui Victor Petrovici Ivanov? A întrebat el pe Oxana. Exact. Doar că Victor Petrovici nu mai este în viață de mult, iar în această casă nu locuiește nimeni. De ce întrebați? A întrebat femeia. Eu sunt fiul lui din prima căsătorie. Mă numesc Ivan, iar dumneavoastră ce legătură aveți cu el? A întrebat străinul. Nură. Mai exact, Victor Petrovici a murit cu mult înainte să mă căsătoresc cu fiul lui. Dar, cu toate acestea, formal sunt nură, a răspuns Oxana. Înțeleg. Și nu cumva să-mi spuneți că este înmormântat aici, în acest sat? A întrebat bărbatul. Da, aici. Și nu ați putea să mergeți cu mine la cimitir și să mă arătați mormântul lui? A întrebat Ivan. Bine, de fapt, nici nu vă imaginați cât de bine ați venit. A fost de acord femeia și s-a urcat în mașină cu bărbatul. Pe drum, ea l-a sunat pe Kiril și i-a spus să nu plece nicăieri. La cimitir, frații s-au întâlnit la mormântul tatălui. Cine este acesta? S-a mirat Kiril, arătând spre Ivan. Acesta avea o expresie la fel de surprinsă. Kiril, acesta este Ivan, fratele tău. Ivan, acesta este Kiril, fratele vostru. Iar acesta este mormântul tatălui vostru, a spus Oxana. A fost o pauză stânjenitoare. Ce faceți aici? A întrebat, în cele din urmă, Kiril. Am venit în delegație în centrul regional. Fiind aproape de casa tatălui, am decis să mă opresc. Îmi amintesc adresa din copilărie. O menționa mereu în scrisori. Dar am găsit doar mormântul.
De ce ai decis să faci asta? Tatăl a spus că nu ai răspuns la scrisorile lui din cauza supărării, a întrebat Kiril. Totul curge, totul se schimbă. Îmi voi permite să las întrebarea ta fără răspuns, a spus Ivan, iar tu ești fiul lui Victor Petrovici din a doua căsătorie, nu-i așa? Da, așa este, a răspuns Kiril. Iar această femeie fermecătoare, presupun, este soția ta? A întrebat Ivan. Fostă. Fără a-i permite lui Kiril să răspundă, a spus femeia. Ce interesant! Dar nu voi insista să vă întreb despre relațiile personale. Dar aș fi bucuros să te cunosc mai bine, Kiril. Ce părere ai despre a merge în oraș și a sta la o masă într-un restaurant? A întrebat Ivan. Sunt de acord, a răspuns Kiril, iar ei, împreună cu Oxana, s-au întors. Ei bine, nu vă voi deranja. Ajungând în oraș, femeia s-a despărțit. A fost plăcut să ne cunoaștem, a spus Ivan. Frații au rezervat o masă în restaurant și au petrecut acolo, în total, aproximativ 3 ore. Întâlnirea s-a dovedit a fi mai mult decât oportună pentru amândoi. Kiril avea de mult nevoie să se destăinuie cuiva. Iar dacă era vorba despre un frate, chiar și unul pe care l-a câștigat doar în vârstă adultă, nu se putea imagina o situație mai ideală. Bărbatul i-a povestit lui Ivan despre copilăria sa, a împărtășit amintiri despre tată, apoi a trecut la viața de adult. Fără a ascunde nimic, i-a spus povestea despre boala mamei, divorțul de soție și viața la mare. Da, frate, iartă-mă, dar ești un mare prost. După ce a consumat prea mult alcool și a trecut la tu, a declarat Ivan. Da, și eu înțeleg, dar nu mai pot face nimic, a răspuns Kiril. Dar tu povestește despre tine. Ai familie? De ce ai vrut totuși să te întâlnești cu tatăl? Aveam o familie, dar ne-am despărțit acum câțiva ani. Soția m-a părăsit pentru altul. A întâlnit din întâmplare prima ei dragoste, un coleg de clasă. A fost o nebunie, așa că a fugit. Nu am forțat-o. Avem un fiu, dar este deja un băiat adult, studiază la universitate. Cât despre tată, înțelegi, toată viața l-am considerat un trădător. Am crezut că el a părăsit-o pe mama din cauza unei alte femei, l-am învinovățit pentru tot, nu am răspuns la scrisori, am trimis înapoi toate cadourile. Dar recent mama a murit, iar înainte de moarte mi-a mărturisit că, de fapt, ea l-a înșelat și nu o singură dată. Tatăl nu a putut suporta asta, dar nu a vrut să o facă pe mama să pară o desfrânată în fața oamenilor. Așa că, pur și simplu, a strâns lucrurile în tăcere și a plecat în țara natală. Aici, desigur, conștiința mea s-a schimbat, l-am iertat imediat. Mai mult, am simțit o vină pentru că nu am luat legătura cu el, nu am vorbit, nu am aflat ce fel de om era și ce l-a determinat, de fapt, să plece. De asemenea, când m-am despărțit eu însumi, am înțeles cât de complicate și delicate sunt relațiile dintre bărbat și femeie. Dar, așa cum ai spus tu, nu mai pot face nimic. Îmi pare rău că nu l-am prins în viață, dar mă bucur că te-am cunoscut. Corect, înțeleg că acum te ocupi de renovarea casei lui, a întrebat Ivan. Corect. Mama își dorește foarte mult asta, iar eu am înțeles cât de important este pentru familia noastră. Voi cumpăra un apartament pentru mama în oraș, aproape de mine, dar această casă o voi restaura oricum și o vom folosi ca o cabană pe timpul verii, a explicat Kiril. Ascultă, este cumva și cuibul meu ancestral. Nu te deranjează dacă particip și eu la renovare, ca un omagiu pentru tată? A întrebat Ivan. Desigur. Vino alături. Mă voi bucura, a răspuns Kiril. De fapt, acum am mult de lucru, trebuie să readuc firma noastră pe pozițiile de top de unde am căzut. Dar Oxana a propus să continue să ajute cu casa, cât timp este în vacanță. Ei bine, asta e grozav. Atunci voi lua legătura cu ea și ne vom coordona acțiunile, iar tu te vei alătura când te vei descurca cu munca. Am o delegație lungă, așa că voi încerca să fiu cât mai util, a concluzionat Ivan. Ei bine, asta e grozav, a aprobat Kiril această idee. Deja a doua zi, Ivan a sunat-o pe Oxana și i-a spus totul. Au mers împreună în sat, pe drum Ivan a glumit mult, a fost galant și prietenos. Cred că în casă trebuie să păstrăm cuptorul, ca un omagiu tradițiilor, a împărtășit femeia gândurile ei. Sunt complet de acord cu tine, a declarat Ivan, iar în curte vom amenaja o mică grădină, vom planta un măr, o vișină, o pară și vom pune o foișor, pentru a ne aduna vara cu toții și a bea ceai în aer liber. Ivan a angajat o echipă de muncitori și a condus procesul, Oxana l-a ajutat în tot. Bărbatul și femeia s-au apropiat vizibil. Cred că în curte ar trebui să instalăm și leagăne pentru copii,
a împărtășit Ivan gândurile sale. Dar de ce? S-a mirat Oxana. Kiril nu are copii, iar copilul tău a crescut deja, iar eu vreau încă. Fiul s-a născut când eram încă foarte tânăr și neexperimentat, așa că nu am putut să mă bucur de paternitate. Acum este cu totul altceva. Sunt bine ancorat, sunt asigurat material. Am tot ce-mi trebuie pentru a oferi copilului o copilărie fericită, a explicat Ivan. Și eu mi-aș dori să am un copil, dar nu știu dacă visul meu se va împlini, a răspuns Oxana trist. Visurile trebuie să se împlinească. Sunt sigur că vei fi o mamă minunată, a spus Ivan și a sărutat-o pe femeie. Tatiana s-a retras și a răspuns cu aceeași monedă. Amândoi simțeau de multă vreme simpatie unul pentru celălalt și înțelegeau bine asta. Poate că, chiar și noi, vom avea un copil împreună cândva, a zâmbit Ivan. Oxana nu i-a răspuns nimic, dar a zâmbit înapoi. Timpul a trecut, delegația lui Ivan s-a încheiat, el a delegat finalizarea renovării lui Kiril și s-a întors acasă în extremul Orient. Relațiile cu Oxana au continuat la distanță. Totuși, după 3 luni, Ivan a venit din nou. Bărbatul a declarat că nu poate trăi fără iubita sa și vrea să o ia cu el. Oxana nu s-a opus și a plecat cu logodnicul. Acesta i-a făcut o propunere, iar în curând s-au căsătorit. Kiril se mușca de nervi, dar înțelegea că a meritat asta. Totuși, nu își pierdea speranța că, într-o zi, va întâlni o femeie la fel de demnă ca Oxana. Prietenul Vladimir a promis să-l prezinte surorii soției sale și acest lucru îi dădea speranța unui viitor luminos. Între timp, toate forțele lui Kiril au fost îndreptate spre restaurarea casei tatălui. După un an de la începutul renovării, lucrările au fost în sfârșit finalizate. Casa a ieșit ideală, curată, ordonată, ca o jucărie. Acolo era un cuptor, iar în curte, așa cum s-au planificat, au fost plantate pomi fructiferi. Vara, în foișorul din curte s-a adunat familia lui Victor Ivanovici, Ecaterina Andrivna, Kiril, Oxana, Ivan și fiul său din prima căsătorie. Cred că ne privește din ceruri și se bucură foarte mult, a zâmbit mama. Și eu sunt sigur de asta, mamă, a confirmat Kiril. La sfârșitul mesei, Ivan a observat că în curte nu au fost încă montate leagănele. Ivan, dar unde ne grăbim? Copii mici în familie nu sunt încă, i-a spus Kiril. Încă nu sunt, dar foarte curând vor apărea, a răspuns cu bucurie fratele său mai mare și a mângâiat burtica soției. Numai acum toți cei prezenți au observat că Oxana s-a îngrășat puțin și burtica ei s-a rotuneit. Visurile trebuie să se împlinească. Zâmbind timid, a răspuns Oxana și l-a sărutat pe soț.